Eu sunt balerină dansatoare și astăzi vreau să vă iau cu mine în Toca Boca să vedem ce cadou primim la poștă și să ne facem turul total. Stați așa să dăm până venim. Aici încarcă-te. Astăzi ne vom face caracterele. Edwin, ei bine, vom șterge toate caracterele încât să putem să facem alte caractere. Aici. Avem așa. Trebuie să fac așa. Aceasta sunt eu. Așa am făcut din buze, ca să știți. Hai să găsim și un păr. Eu zic că acesta mi se potrivește cel mai mult. Sau așa. Așa e mult mai bine. Trecem direct la ochi. Fiindcă eu sunt fată. Da. La năsuc. Fiindcă eu am nasul mai mic. Nu atât de mare. Sprâncenele. Așa le-am. Actually. Le punem așa. Să zâmbesc. Eu nu zâmbesc foarte, foarte mult, dar câteodată chiar zâmbesc. Așa că voi pune așa este cel mai bine. Pistrui eu nu am, doar că o să-mi pun obrăjori. Aici, așa. Deschiși. Așa, între. Nu sunt bătrână. Outfit-ul ăsta chiar îmi place, adevărul este. Da. Dar cam așa stau eu mai mult în casă. Actually. Dar totuși, hai să zicem, asta. Perfect. Acum urmează mama. Nu este bătrână. Tot așa. Așa. Vă dați seama că este femeie. Este aproape neagră. Îi fac părul scurt. Unde găsesc eu o codiță scurtă. Dar scurtă. Hai să punem așa, în fine.
Nu are barbă. Am uitat să-mi pun și cercei mie. Mama are cercei așa. Mai mari, vă dați seama. Nu are chiar așa, fiindcă nu au toți cercei aici. Așa. O să-i facem și sprâncenele, tot de culoarea aceasta, vă dați seama. Așa. Ea cam atâta zâmbește, nu zâmbește prea mult. Scuzați-mă. Îi place să stea în training, dar nu-i dau acest training. Mai găsim alt training. Nu știu dacă găsim un training verde. Uitați aici. Ceva de genul este mama. Ca să-mi pun cercei mie. Și eu vreau să mă schimb la îmbrăcăminte, fiindcă n-am. Cred că îmi voi face o haină. Ceea ce e ok acum. Da. Înalt. Așa. Pic mai deschis. Așa. Normal. Am dat la sprâncene. Eu ce urmă. Îl lăsăm pe acesta. Barbă, clasic. Așa. Care vă dați seama că mai închisă. Negru, așa. Nu e chiar negru în cap, e mai maroniu. Cercei nu are. Sprâncenele le are așa. Și maroniu închis. Așa. Acum să vedem ce training îi dăm. Training ceva mai de muncă, ca să spunem așa. Asta chiar e urât. Uitați aici. Nu, clar nu. Eu, aici nici de gând. Nu! Nici asta. Ia să vedem, aici are ceva. Ok, așa e. Mama, trebuie să mă fac și pe mine. Și cam așa. Am uitat să fac nasul, are nasul mov. Oh my god. Are nasul mov. Lol. Ok. Dar vreau să schimb mie părul. Am o întrebare. Dați-o. Asta. Sau la asta.
Dar am o întrebare, Toca-Boca. De ce nu aveți normal, așa, fără colorat? Așa, cam așa se prezintă. Casa unde este? Oare ce casă să mobilă? De ce ca aceasta să o facem din nou? Așa. Asta să o lăsăm așa, nedecorată, și o decorăm noi altă dată, încât o să facem alt vlog. S-a construit așa. Perfect! Perfect!